Am făcut prăjitura invizibilă cu mere, bineînțeles varianta proteică, bineînțeles fără zahăr. Am adus 4 mere din grădina noastră, le-am decojit și le-am tăiat feliuțe subțiri cu cuțitul, deoarece nu am acea răzătoare pe care se poate rade mărul și să iasă felii așa subțiri. Am făcut aluatul din 250 de ml de lapte, eu am folosit lapte normal de vacă, 50 de grame de pudră proteică cu cazeină, numai bună pentru copt, 50 de grame de fulgi de ovăz, praf de copt, am dat totul la blender. Apoi, într-un bol, am pus merele cu scorțișoară și sirop de arțar, care ar fi fost opțional, merele au fost foarte dulci. Peste mere, în același bol, am turnat aluatul, însă nu l-am folosit pe tot, deși aș fi putut să-l torn pe tot. Apoi am turnat amestecul cu mere și aluat într-o tavă, puteam folosi și o tavă mai mică, am băgat totul la cuptor la 180 de grade 40 de minute, a ieșit perfectă, slab calorică, bogată în proteine și fibre și slabă în carbohidrați.